Gata. Culcat. Culcat. Bravo. Bine. Bravo. Șezi? Bravo. De lăbuța? Bravo. Și cealaltă. Nu, și cealaltă. Bravo. Sus. Tafi, culcat. Târâși. Târâși. Bravo. Așteaptă. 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 Haide. Aici. Tafi. Șezi. De lăbuța. Nu? Culcat. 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 De lăbuța? De lăbuța. Bravo. Și cealaltă? Nu? Și cealaltă? Nu. Nu. Și culcat. Și cealaltă. Culcat. Culcat. Și cealaltă. Nu? Da, bravo! Hai sus? Bravo!